Comportamentul neglijent, imprudent sau dezordonat pe șantiere se numără printre principalele cauze ale accidentelor și ineficiențelor. Promovarea conștientizării, respectului pentru reguli și a unui mediu organizat este esențială pentru a garanta siguranța și buna desfășurare a activităților. Organizarea și planificarea. Planificarea activității. Întocmește un orar detaliat al activităților, evitând suprapunerile și situațiile care necesită operațiuni pripite. Comunicați tuturor lucrătorilor prioritățile și orele zilnice necesare pentru a finaliza operațiunile în siguranță. Asigurați-vă că resursele, materialele, echipamentele și personalul sunt adecvate pentru realizarea lucrărilor planificate. Supraveghere. Desemnați o persoană responsabilă sau un manager care monitorizează respectarea regulilor de siguranță și a procedurilor de operare. Conduceți întâlniri zilnice pentru a atribui sarcini, a clarifica metodele de operare și a verifica orice probleme. Formare și sensibilizare. Formare continua. Oferiți pregătire adecvată și specifică fiecărui lucrător, cu actualizări periodice. Integrați importanța concentrării și atenției la locul de muncă în cursuri, cu exemple practice de accidente rezultate din neglijență sau imprudență. Sensibilizarea riscurilor. Organizați campanii de informare la fața locului pentru a reaminti oamenilor riscurile asociate cu distragerea atenției, cum ar fi utilizarea telefonului. Comportament neglijent. Lucrări efectuate în grabă. Utilizați semne și afișe în puncte strategice de pe șantier pentru a atrage atenția asupra siguranței. Managementul tulburării. Curatina și comanda. Întocmește un plan de menținere a ordinii pe șantier, cu verificări periodice de către persoana responsabilă. Asigurați-vă că materialele și echipamentele sunt depozitate în spații dedicate și bine organizate. Deșeurile și resturile sunt îndepărtate frecvent, folosind containere adecvate. Delimarea zonelor. Delimitează clar zonele de depozitare, zonele operaționale și căile de tranzit cu bariere și semne vizibile. Evitați acumularea de materiale în zonele de lucru și de trecere. Neglijența și neatenția. Distracții. Interziceți utilizarea telefoanelor mobile în timpul operațiunilor critice sau în zone periculoase. Impune pauze regulate pentru a reduce oboseala psihică și fizică. Concentrație. Solicitați lucrătorilor să-și verifice activitățile, cum ar fi verificarea siguranței echipamentelor înainte de utilizare. Încurajează munca în echipă, astfel încât membrii grupului să se poată monitoriza reciproc. Ruși. Timpuri adecvate. Evitați să atribuiți timp de finalizare nerealistic pentru sarcini. Intervine prompt în caz de întârzieri, reorganizând resursele fără a compromite siguranța. Proceduri de operare. Asigurați-vă că fiecare sarcină este efectuată conform procedurilor detaliate, fără comenzi rapide sau omisiuni pentru a economisi timp. Imprudență. Respect pentru reguli. Aplicați cu strictețe reglementările și protocoalele de siguranță necesare, fără excepții. Raportați și sancționați orice comportament imprudent, cum ar fi utilizarea incorectă a echipamentului, neutilizarea EIP, implicarea activă. Încurajați lucrătorii să raporteze situații potențial periculoase sau comportament incorect. Monitorizare și control. Verificare regulare. Efectuați controale zilnice pentru a verifica ordinea, organizarea și respectarea reglementărilor de siguranță. Documentați verificările cu rapoarte specifice și luați măsuri corective în caz de probleme. Indicator de performanță. Monitorizați incidentele, chiar și cele fără consecințe grave. Și să analizeze cauzele pentru a îmbunătăți procedurile. Comunicare. Canale de comunicare. Asigurați-vă că fiecare lucrător știe pe cine să contacteze în caz de îndoieli sau dificultăți. Folosiți întâlniri scurte și frecvente pentru a menține atenția asupra siguranței. Feedback continuu. Încurajați lucrătorii să ofere sugestii pentru îmbunătățirea condițiilor de operare și prevenirea situațiilor riscante. Aceste cerințe urmăresc să creeze un mediu de lucru sigur și bine organizat, prevenind comportamentul periculos și asigurând eficiență maximă. Respectul pentru reguli și colaborarea activă a tuturor lucrătorilor sunt fundamentale pentru atingerea acestui obiectiv.
Securitatea nu este un document, este un angajament. Viața ta și cea a colegilor tăi sunt scopul nostru. Dar și a ta.